În ceea ce privește începerea anului școlar, au fost luate în calcul trei scenarii. Reluarea cursurilor în mod clasic este unul dintre ele, însă desfășurarea online a activităților școlare este o altă variantă, care nu încântă deloc cadrele didactice, dar nici elevii. Distanțarea socială duce la întreruperea relațiilor interumane, afectând modul de socializare între elevi, dar mai ales între elevi și profesori. Ministrul Educației, Monica Anisie, a vorbit despre cele trei scenarii luate în calcul în ceea ce privește modalitatea elevilor de a învăța din toamnă. Unul dintre acestea este reluarea cursurilor în mod clasic, cu respectarea măsurilor igienico-sanitare, însă elevii pot fi împărțiți în grupe. Unii urmărind cursurile în sala de clasă, alții de acasă, făcând ulterior o rotație. Cum numărul cazurilor de îmbolnăviri cu COVID-19 este într-o continuă creștere, anul școlar 2020-2021 ar putea începe online din toamnă, cursurile să fie desfășurate de acasă. Asta în cazul în care situația epidemiologică o impune. Cadrele didactice consideră că școala online constituie un avantaj, însă dezumanizarea la care se va ajunge în acest ritm va fi un dezavantaj pentru întregul sistem de învățământ. Din punct de vedere al unui cadru didactic, ce ne puteți spune despre cursurile online? Am efectuat semestrul trecut cursuri online și am desfășurat majoritatea activităților online. Este avantajos din punct de vedere al studentului pentru că poate participa la cursuri chiar dacă se află departe de casă. Un exemplu, dacă se află în străinătate, poate să participe la acest tip de activități și din altă localitate, de la țară. Deci este foarte ușor pentru ei. Însă, după părerea mea, transmiterea de informații, chiar dacă se realizează online și ne vedem unii cu alții, nu este similară cu cea care s-ar realiza în momentul în care am fi față în față, atunci când poți să citești pe expresia celui care te ascultă dacă te înțelege, dacă nu te înțelege, ce își dorește, pentru că există o interacțiune mult mai directă dacă suntem unul lângă altul și putem vorbi. Totuși, online-ul ne distanțează un pic, de-aia este la distanță. Prin desfășurarea cursurilor într-un mod virtual se respectă cu siguranță distanțarea socială, însă relațiile interumane vor fi grav afectate. Desfășurarea cursurilor într-un mod clasic are ca avantaj înțelegerea corectă a informațiilor, dar și apropierea reală între elevi și profesori.